Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Bă, știi care-i faza? Suntem aici alături de Ana Coman, cântăreață. Hola, salut! Bine am zis? Da, cântăreță. Mai e ce puteai să greșești? Da, până acum tot e ok. Nu știu cum au actorii aia de să nu zici piesă, să zici spectacol. Mă gândesc că Am poate auzit aveți și voi. Nu, cântăreță, cantautoare nu. Preferă, Este- da exact, cantautor. Cantautor. Bă, sună așa rău, cantautor. Dacă vrei să te deranjăm, putem să zicem așa. Și Da. tu, ca în calitate de cantautor, cantautoare, ce? Asta e rău. Și ca întotdeauna pe Paul Sabo, om cu ochelari. Mulțumesc pentru descrierea completă. Bine ați venit la episod. Zicem și avem show. Am văzut că ai concert în 18 decembrie. Da, Nu mai știu unde. la J Bistro. Așa, la J-Bistro, dacă vreți să mergeți la Silent? concert. Nu e silent, e un concert acustic în care o să cânt doar eu cu chitara. Ah, ce frumos. Da, o să fie drăguț și dacă vreți să veniți, se poate. Să mergeți, oameni. Păi, noi nu cred că avem ce show-uri anunțat, deci... Noi avem show în 21 amândoi. Da? Da, eu am în 21 la The Full, tu ai Ah. în 21 la Perfect. Club 21. Atunci probabil. ne vedem la cele sus menționate. Da. Da. Spune-ne, Ana, este adevărat zvonul că scrie Marius Moga piesele? Da. De când și-o pregătit pe catul ăsta de întrebare. De-abia Am zis să așteptai. destind atmosfera cu Da, ai spus contreb sau ai întrebat? măruț în moment. Știam acest lucru. Dar... Da. Și e adevărat că ești singura la care scrie Marius Moga Da, piesa? este adevărat. Am înțeles. Lucrăm de când eram foarte mică și... Bă, Știi de unde vine inspirația? Omul are talent cu condeiul. Da. Știu că a scris pentru... Eu eram fascinată în liceu că a scris o piesă pentru Maroon 5. Ah, da, chiar. Și Serios? da, Dar a fost nu co-writer, nu mă vreun rog. hit. Bă, nu Da. contează. Dar tot. piesa era drăguță și era, mamă, Marius Moga a scris piesa asta. Da, tare. Dar asta ce Chiar înseamnă? Scris versurile sau compus A piesa? fost... E creditat. Da, e creditat, nu știu El și exact 6 ce a americani făcut. pe piesă. Că nu voi sunteți mai din zona muzicii și știți chestii și eu sunt un pic mai Bă, adică ignorant. creditat poate să însemne multe. Poate să însemne și că a stat acolo și a zis, aici puneți beat-ul ăsta și atât, sau a zis un vers, sau a zis... Ok. Sau, Hai bă, să bem în seara dublează asta, top. sau hai Da, să... exact. Adică zic, Cafea cineva. dar vreau să cred că el am o făcut mai propusă. mult. Am Da. înțeles. Și tu... Nu suntem ok. bântuiți. E ok. Și tu îți scrii singură... Acum, bănuiesc că îți scrii singură Da, piesele, nu? îmi scriu singură piesele, da. Și de unde... din ce ți se întâmplă în viață? Da. Din cauza... Doamne, Bă. o să pun eu întrebări. Nu, că... Din cauza că am această tendință încă de că eram mică să sufăr din dragoste. Păi, cumva în zona I asta am love vrut să that. mă duc. Așa că trebuie să și scriu ce se întâmplă după aia despre Da. toți. Taylor Swift, gen. Aș vrea să cred. Și așa de suferi din dragoste sau... Și Paul suferă mult din dragoste. Aici sunteți pe aceeași Da, eu nu știu cum să fac glume, să fie și amuzată chestia asta. Nu prea pare. Nu suferă așa de mult, dar în momentul în care mi se întâmplă ceva, ca să dau afară, simt nevoia să scriu despre chestia aia. Și așa și trec peste la un moment dat. Am înțeles. Deci, Și când cânti piesa, te ajută sau te afectează că îți aduce aminte de chestia? Acum eu o să pun niște întrebări din astea ce mă interesează pe mine. hai că te bucuri foarte tare. Nu, te rog. Primele dăți când o cânt sunt foarte acolo, adică sunt în subiect și mă gândesc la motivul pentru care am scris-o, dar după aia deja devine, nu neapărat că e rutină, dar mă obișnuiesc cu piesa și nu mai înseamnă ce însemna înainte Am înțeles. pentru mine. Deci cumva și poți să treci peste momentul ăla, tot zic. Da. Când, Și o, Da. Adică, și acum faci când cânti piesele mai vechi, pe care nu le mai simți, să still bring it. Dar nu e că le mai simt așa, dar nu mai sunt în povestea aia, să zicem că le asociez acum cu alt moment. Pot să fac și chestia asta. Dar sunt și piese de care recunosc că m-am săturat. Da. Și pe unele dintre ele de să le cânt. Pentru că... Deci șlagăre deja. Șlagăre. Și eu mor. A, și Bă, da. Asta cred că e nasol.
Mă, na, am o piesă pe care nu mai pot să o cânt, nu mai vreau, nu știu, am cântat-o de atâtea ori și trebuie să o cânt, că lumea se bucură și singura mea piesă pe care pot să dansez, când rest e rău. Așa Care? că Sau Run vrei să zici? se numește. Run? Run, da. Și e fun, că e mai... E pe englezește? De pe englezește, da. Am înțeles. Și poți să te miști pe ea așa. Și trebuie. Da, mă. Dar simți că vor oamenii sau simți presiunea asta că vrei să danseze oamenii sau să... Ce mă, vor oameni și cer bani înapoi pe bilet. Oamenii vin să... Să asculte o piesă. Spre deosebire de stand-up, oamenii vin să asculte ce știu deja. Da, adevărul e că lumea nu prea vine să descopere piese Da. noi. Vine să le asculte pe alea pe care le știu. Da. Dar dacă chiar n-aș vrea să o cânt deloc, nu aș face acest sacrificiu. Că acum nu e un sacrificiu, o cânt și nu mă bucur de tare ca la celelalte piese. Dar o cânt pentru că știu că lor îi place. Și te Și ei se bucură și este singura piesă pe care poți să te miști și totuși să nu le răpesc asta oamenilor care vin la concerte. Am înțeles. Eu vreau să te întreb o chestie în altă zonă un pic. Te consider o persoană talentată? Dar nu la aceea. Această întrebare. Lasă-mă să clarific. Te ce rog. vreau să te- Lasă-mă să-ți spun. Întrebarea era că, adică, clar faci muzică mișto, dar întrebarea era dacă ești talentată în sensul de crezi că te-ai născut cu vreun soi de ceva sau... Sau s-a făcut pe parcurs, Dacă ai am fost muncit pentru asta sau... dacă crezi în ideea asta de talent, că un om e talentat și dacă ai talent... Cred că avem mai degrabă înclinații spre ceva care nu știu de unde vin, dar nu neapărat talent în ideea în care m-am născut și era clar că eu pot să fac muzică și ăla de lângă mine nu. Dar pentru că am avut această înclinație și tot timpul mi-a plăcut să cânt, nici n-am văzut-o ca muncă ce am făcut pentru asta ca să ajung. Adică mie mi-a mers totul natural pentru că asta am vrut să fac. Deci pot spune că da, sunt foarte talentată. Și cum te-ai apucat de muzică? Care a fost parcursul? Când aveam 4 ani m-a trimis maică-mea la cor. Ok. Nu știu La exact. biserică sau? Nu, la cor se numea Alegreto. Și era acest cor de copii și toți aveam, dar n-aveam voci, că eram... Da, dar în cor e ok, că se Dar în cor e pierde. Se unifică frumos, toate era acolo. tot. Și după aia nu m-a mai plăcut la corul ăla, că era plin de copii răi, Da. la acel cor. Adică eu eram, când eram mică, eram bullied for some reason. Așa că La cor sau la școală? La cor. La cor. Fix unde îmi doream să fiu. Așa că m-am mutat la alt cor, unde, ghiși ce, totul a fost ok. Și de acolo am stat 10 ani în cor, am făcut și chitară clasică pe lângă asta. Și după aia am început eu să cânt cu chitara cover-uri pe net și adică să mă pun pe Facebook, asta era tot ce puteam să fac, că nu știam ce să... Nu știam, adică am încercat să mă duc la... Eu dacă încep să vorbesc, adică nu știu dacă... Da, liniște, da, e ok, chiar de asta. Noi am mai vorbit între noi. Am înțeles. Am încercat să particip când aveam 19-20 de ani la Vocea României și la diverse chestii de-astea. Am fost la, cred că m-am dus la toate preselecțiile posibile, deci la X Factor, la Vocea României și la România Talent. Și la X Factor mi s-a zis că am voce de cântat la foc de tabără și că o să rămân acolo. Și eram gen mersi mult de tot, mi-ai distrus. Juriul care apare la TV sau Nu, e o prepreselecție înainte, practic, și sunt producătorii care te... De ce nu pot să zic că doar nu mulțumim? Da, nu mulțumim, mai lucrează. De ce trebuie să mi-au distrus visul în acel moment. Și la Vocea României mi-a zis că da, foarte drăguț, da, uite, dacă vrei să cânti, uite, asta e cartea mea de vizită și vino să faci canto cu mine. Și eram gen, ok. Și la România Talent mi-au zis, bravo, ce frumos, o să treci în preselecțiile televizate, te sunăm noi. Și nu m-am mai sunat. Acesta este parcursul meu trist. Și apoi am zis că eu mă țin în continuare, că mie îmi place să fac muzică. Și pentru că am postat pe net niște filmulețe cu mine cântând și eu mă angajasem de curând la Radio Guerilla, un coleg de-al meu a văzut filmulețele. Ce tare. Mi-a făcut o rubrică. Și mi-a făcut o rubrică în care să cânt cât un cover săptămânal. Nice. Da.
Ce tare. Și așa, pentru că lucram acolo și veneau foarte multe trupe să cânte live, că lucram la o emisiune în care veneau trupe să cânte, m-am cunoscut cu diversi oameni, producători și așa, și am ajuns să-mi fac piesele mele, formație, da. Chestii, da. Și am mers. Ce drăguț. Da. Chiar n-ai. Și a intrat cumva în domeniu, fiind la radio, bănuiesc. Da. Mi-a fost și mai ușor cumva să... Poate am fost puțin privilegiată că eu lucram la radio la care mă și dădeau pe post, că mie îmi dădeau piesele pe post. Bă, da, n-ai cum să... Da, dar tu, adică tu te-ai dus acolo și te-ai angajat și te-ai... Da, dacă nu cântam ok, bănesc că nu mă mai dădeau pe post, că nu voiau să fac acest lucru. Dacă n-aveai filmări de la foc de tabără. Nu ți-a ascultat lumea muzica dacă Asta nu... Și nu de parcă ți-ai pus tu melodiile în play sau ceva. Nu mă ocupam de partea asta. Dar tu ești destul de independent artist, adică Da. Ești pe radio? Sunt pe astea, pe Guerilla. Nu Guerilla, zic. Nu, pe radio. toate astea, Pe radio, adevărat, nu. Gen nu radio online, pe radio. Mersi. Nu m-am glumit. Nu, adică pe astea mainstream, nu? Te referi la astea mari? Nu. De le asculți în taxi când nu. De le asculți. Nu, adică e greu să ajungi acolo ca artist independent. Da. Dar ce înseamnă? Că tot aud că e foarte greu să ajungi pe radio. Păi pretty much asta e definiția la artist independent. Dacă nu ești pe Zoo, Kiss... Că nu faci parte dintr-un label. Da, sau... ei au un label și ei țin legătura cu radiourile, au artiștilor pe care îi cresc și uite, îl facem pe ăsta produsul nostru și vi-l dăm vouă Kiss FM să-l difuzați. Deci nu contează dacă e bun sau nu neapărat și să fie afiliat. O parte din ce e pe radiourile mainstream mi se pare o... mizerie sinistră. Dar nu vreau să ziceți voi asta. Tu doar ridică-le la fileu. Că... Sunt anumite chestii bune românești, dar sunt ținute mult mai în umbră oricum decât astea care sunt la toate colțurile. Și asta se ascultă, adică n-am ce să fac. În lumina evenimentelor recente, eu cred că sunt piese pe radio ăsta și făcute cu AI. Nu cred. Neironic, cred că... Ok, stai puțin, nu generate piesa toată cu AI, elemente, adică că se folosesc asta, și de AI să le facă, nu că le dau direct generate. Păi am descoperit o aplicație de curând pe care intri și pui niște versuri și zici stilul în care vrei să-ți cânte moca aplicația. Da, Suno. Da, Suno. și îți am folosit. Ce vrei tu, pe orice stil. Nu te sperie chestia asta? Ba da, este foarte creepy, este îngrozitor. Adică, deci, pentru cine nu știe, e Suno pe .ai sau ceva genul, care e moca, deci efectiv gratis. Poți să îți scrii versuri și îți faci o piesă care, dacă dai câteva generări, ajungi la unele care sună chiar credibil. Acolo ți-ai făcut tu piesa din sketch? De radio? Da. Chiar am un sketch în care sunt taxi și am făcut o piesă... Stai să o găsesc. Am făcut o piesă de radio. Promovează piesa la podcastul nostru. Dacă... Am și uitat de ea. Dacă tot am venit, haideți. Da. Stai să o găsesc. Ziceți voi. Așa, cu o părere despre piesa ta. Eu am scris numai versurile, dar sună exact. Da, chiar sună exact ca la deci radio. Și vocea și tot. Da. Stai. Și cântec generic de despărțire pe radio. Ok. Este fix ceva ce aș asculta în taxi. Și crește frumos așa. Da, au făcut pe scenă. Deci deja Mamă, și deja rimă vine... completă. Hai să mai dăm o dată, hai să ne mai dăm o șansă, mi se pare perfect. Deja m-am băgat în mood-ul de să-i zic să oprească, să burăsc și eu. În modul de aseară, zici? Dacă se poate să opri. Da, deci e scary shit asta cu AI-ul. E scary, dar pe de altă parte mi se pare că nu... Vă ia pâinea de la gură. Se și simte că nu sunt făcute cu așa, de exemplu, cei felicitări pentru ce ai făcut, dar... Meritele nu sunt ale mele. Dar se simte că n-are suflet ceva acolo, știi? Adică mi se pare că lipsește... Păi exact, ai. Da, mă rog. Dar nu că eu... Mi-aș dori ca la un moment dat, ca să nu zic numai căcaturi despre industria mainstream, eu mi-aș dori ca la un moment dat să se schimbe puțin treaba acolo și să fie difuzată muzică care să nu fie din același tipar toată, știi? Adică sunt trupe în underground
care sunt super catchy și ar prinde, sunt sigură că ar prinde la toată lumea, doar că nu au cum să ajungă, că nu sunt lăsați. Uite, vezi, pe despre de stand-up, la muzică e o leacă de gatekeeping la asta cu radio. Dar mai contează la ceva radio? Adică mai asculti? Da, păi contează mai ales pentru chestia asta de descoperit piese, mi se pare. Că ești în taxi, te duci nu știu unde și auzi o chestie, îi dai și asta mă asculți acasă. Știi? Adevărat. Și după aceea, de la radio, o să ți se audă și în restaurant, mall... Exact, da, corect, exact. Bar. Se preia muzica și... Că ai zice că pe YouTube, dacă pui, tot poate să descopere lumea, dar cam greu așa. Am pățit că e cu foarte multă o muzică. piesă de-a mea, că așa am ajuns să am... Nu știu, adică nu numesc succes, că nu sunt... Nu știu, ca astea din mainstream, nu mă simt la nivelul ăla deloc, dar... am pus o piesă pe YouTube și era prima mea piesă în română și la un moment dat, nu știu ce s-a întâmplat, că au luat niște influenceri de pe Instagram și au făcut TikTok-uri cu ea, știi? Și deci cumva ăsta aibă și mi-au crescut view-urile, au mai venit fani. A fost un soi de memă pe TikTok? N-a fost memă, că nu s-a râs. Nu, adică era... da, nu știu... Viral sound ăsta cu... Nu era viral sound, doar că puneau pe diverse... nu știu, priveliști și chestii de-astea romantice, că se potrivea piesa. M-aș fi gândit neapărat. Asta mi se pare că TikTok-ul foarte multe piese le-au popularizat sau piese care erau vechi le-au înviat cumva. Mi se pare foarte interesant că TikTok-ul efectiv poate să facă piese populare. Da, așa e. Da. Nu știu, nu prea stau, dar da, vă cred. Nici eu nu prea stau pe TikTok, stau pe Insta, deci eu văd reel-urile de acolo o lună. Eu când zic TikTok mă refer la toate. Bine, da, la orice. La toate astea, short form, le zic TikTok generic. La orice, că de fapt la care oricum TikTok-urile ajung pe Instagram și pe, exact. și pe YouTube. Oricum mulți oameni postează aceleași chestii pe toate 3 platformele direct. Yes. Noi. Da, păi... Asta vreau să te întreb, că ziceai că deci tu te-ai apucat să scrii pe englezește la început. Da. Și după aceea ai făcut trecerea asta să scrii pe română și cum și de ce? Că sunt foarte curios de chestia asta. Pentru că toboșarul meu și care este și producătorul meu a zis la un moment dat că trebuie să faci și tu o piesă în română. Eu nu voiam să aud așa ceva, pentru că mi se părea că o să scriu ceva foarte lame și penibil. Da, de ce ai scris de la început în engleză? Voiai să te adresezi unui public mai larg? Sau? Nu neapărat, mi-era mai ușor. Mi se părea foarte la îndemână să scriu. Și mi se pare că în engleză, dacă tu nu ești nativ și scrii în engleză, e mai ușor detașat, să... cred. Da, și în română poate să pară penibil dacă nu o duci în zona care trebuie. Astfel, în engleză e mai ușor să zici orice și poate să nu sune de căcat. În română poți să zici ceva și să fie... Bă, eu am avut și o trupă în tinerețe și mai compuneam și o piese și mai cântam și exact la fel ca tine, numai în engleză făceam tot. Și din că așa îmi motiv? venea, nu știu, acum că zici are sens, dar mie pur și simplu așa îmi venea și să îmi imaginez even să scriu ceva în română, mi se părea, vai, Doamne, nu, deci orice sună automat penal, nu știu. Da, dar nu e depersonalizat atunci, dacă scrii în engleză și cumva te detașezi sau te îndepărtezi de ce vrei să zici. Întrebare bună. Nu neapărat că tot spui ceva acolo din tine în versurile alea, dar nu știu, nu le simți atât de tare, ce-i drept. Că asta s-ar putea să fie și doar de percepție, adică clar de percepție, că fiind obișnuit cu româna și având niște chestii care ți se par oarecum penibile sau care îți evocă niște sentimente. Da, e mai mare încărcătura. Da, așa e. Dar uite, ce e ciudat e că la stand-up, de exemplu, e fix invers, adică eu am făcut mereu în română și când m-am mai dus la English Open Mic sau așa, mi-era mai greu sau aveam mai puțin chef de scris în engleză. Deci total invers. Păi, decât la stand-up nu prea cont. Adică la stand-up oricum evităm emoțiile și bravo. Vrem să fim cât mai puțin penibil și atunci că te chinui în română să faci chestia asta și atunci nu mai ai nevoie. Te chinui, căcat, așa funcționăm. Ați avut momente în care v-ați simțit penibil pe scenă? Gen Da, penibil rău, să-i bagi în pământ? Ați avut, nu? Dar asta e, adică definește. Nu știu, să zici o glumă de aia de... tu să crezi că ai dat-o cu gluma aia și
sala să fie... Vai, dar asta tot timpul. Asta foarte constant. Asta constant. Păi așa îți lucrezi glumele la început până ți Am se... înțeles. Mai degrabă să simt că mă judecă pentru ce zic sau, nu știu, să nu mă simt confortabil și încrezător să zic chestia aia că văd că soare cum neatenți, ostili, da. Faza e că tu când scrii o piesă, tu o scrii acasă, știi, și ai niște drafturi până ajungi la o variantă și așa. Noi, practic, trebuie să ne ducem cu pianul pe scenă și să confirme la fiecare că e ok. Să ridici o place? cartonaș. La si, de exemplu, nu? Să mă sinucid bine, două atunci. Și înveți să nu te sinucizi după foarte mult timp. Am înțeles. Da, mie cel mai penibil mi se pare la evenimente din astea mai corporate sau mai ceva, că acolo efectiv pare că deranjez sau că mă duc să-i încurc pe oameni și le iau din timp. Ai pățit, adică? Elemente corporate? Da, am pățit, am avut, acum 2 ani de Crăciun am avut o petrecere la o corporație și cântam acustic, deci eu cu colegul. De ale tale sau? De ale mele. Okay. Că așa a vrut organizatoarea Ana Coman, că nu știa, nu știu de ce, a ales acest lucru și am mers cu colegul meu de la pian să cântăm. Și tot, ea era fană, deci tipa care organiza era fană, restul nu știa nimeni. Păi cam nimic. așa se întâmplă, cineva te place și după aia restul martor la asta. Și trebuia să cântăm 2 seturi de 20 de minute și eram plătiți fix, ne făceam treaba, plecam acasă și am urcat pe scenă, nimeni, adică nu a reacționat nimeni, nici măcar se întoarcă, știi că, uite, a început muzica, nimic. Se mânca acolo, se bea, whatever. Am cântat. După 20 de minute ne-am dat jos și ne-am dus pe terasă și a venit, trebuia să urmeze setul 2 și a zis organizatoarea că foarte frumos, foarte frumos, din păcate nimeni nu e atent, dacă vreți puteți să plecați acasă, banii vi luați. Și eram ok. Deci știi ce a fost asta? E varianta bogată, le-a arătat la prietenii un clip pe YouTube cu tine. Efectiv, o zis, stai să vă arăt. Mulți bani, doar că în viața reală. Pe banii firmei tot. Da, efectiv le-a arătat clip pe YouTube doar că e de lui. Și ei nu s-au uitat. Și au zis, super. Da, e și gândește-te și pentru la care tu chemat că e așa penibil să arăți cuiva ceva. Și să ție să-ți placă foarte mult. Și nu, dacă îți un clip al oprești, zici bine, dă-i pace, știi? Da. Și cum, nu te deranjează sau... Nu, păi era un eveniment de corporație. Sau știi că te duci cu gândul să-ți faci treaba și... la te duci cu gândul să faci bani, fac treaba, îmi iau banii. La astea de club, la care cânt eu de plăcere sau la festivaluri, dacă se întâmplă ceva de genul ăsta să nu fie lumea atentă sau așa, atunci mă simt puțin aiurea că eu acolo dau totul. Da. La corbă nu neapărat îți dai sufletul și... Păi nu, că am de la toți oamenii cu care am vorbit despre asta, acolo mergi, cam pentru bani, 100% pentru bani, că nu vrea nimeni să facă, să cânte sau să facă... Vreau să la mici și alte chestii. Da. La mici. Da, chiar, că bănuiesc că mai mergi și prin alte orașe cu show, cu turneu, adică mergi prin toată țara sau selectiv în orașele în care s-a votat Elena Lasconi? Majoritar. De obicei, când lansez ceva sau am un eveniment mai important, atunci încep să merg și prin țară și merg în toate orașele în care știu că ar veni lumea. Adică să nu mă duc acolo și să vină un om. Mai bine face el naveta în alt oraș. Ce oraș ar fi limitat de jos în care... Dar nu pot să zic așa ceva. Nu, ca populație. Ca populație sau ceva. Adică de la câți oameni în sus crezi că... De la Târgu Mureș în jos nu mai vreau. Gata. Nu e neapărat, că eu nu o să știu niciodată care e numărul de oameni care o să vină. Dar, de exemplu, dacă există un oraș în care n-au niciun club în care să se cânte, n-au condiții, n-au nimic. E clar că eu dacă mă duc acolo și mi-aleg un bar random, nu o să fie nimic ok, nu o să se facă promovare, nu știu câți fani am acolo, mai bine cânt în orașele în care știu că oamenii chiar vin, ca să nu mă trezesc cu 0 oameni, că n-are rost nici pentru mine, nici pentru ai pățit asta? Să mergi și să nu fie oameni? Am pățit... Da, nu sunt neapărat să nu fie oameni, dar să fie mai... Puțin, da. Depinde foarte mult și de locul în care se cântă. Că dacă e un loc în care e văzut mai rău de
populația orașului, că sunt locuri, cum avem A, și noi, da. care nu ne plac, Am nu o să pățit te și duci noi acolo asta. că nu vrei să te duci, știi? Știm, da. Nu contează că vrei să-l vezi pe ăla de mori. Nu te duci. Am pățit și noi asta în orașe, că noi nu prea știm în fiecare oraș în care nu locuim tot zeitgeistul locurilor și exact sunt locuri în care oamenii le desconsideră și nu prea vin și nu ai de unde să Și nu-ți știi. dai seama dacă e de la tine, Da. Sau de la loc, că sau da. perioada Că în care ai uneori pus. schimbăm locul și bam, vine lume super multă. Da. Păi da, există și localuri în care efectiv vin oameni pentru că vin oameni, nu vin neapărat Da, pentru tine, ai ceea ce e locului. foarte bine. Mi-a zis și o chestie foarte interesantă, că îți dai seama dacă un loc e bun sau, mă rog, dacă oamenii sunt confortabili în locul ăla, dacă mai rămân un pic după show, Da. știi, dacă mai rămân mai... Sau dacă, adică am avut unele show-uri în locații de astea mai sketchy în care efectiv se Gata. tirau instant. Deci se termina evaporau. show și își luau geaca Și la revedere. Asta înseamnă Da. că au venit special pentru tine, ceea ce e și bine. foarte drăguț, da. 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 Dar, na, Și acum... mersi și scuze. Ajută. Mulțumim și ne pare rău. Dar ajută foarte mult la vibe și ca oamenii să se simtă bine în locul ăla și să Da. nu se simtă Da. stingheriți. Că mi-am dat seama că mie ca artist, multă vreme nu m-am pus un pic și în locul publicului, că păi mă cam durea la ștoacă dacă un loc era mai sketchy sau mai, nu sketchy, mai Bă, mai dubios. condiții proaste. mai precare, da. Da. Că eu eram, oricum, și eram tineri. Și tu vrei să Și eu eram, bă, faci eu aia fac și treaba aia, orice. da. Dar pe mi-am dat seama că, bă, Și oricum, ca om care... ideea asta la stand-up e că ești într-un beci care are un Da, miros da, da. mai dubios, cu scaune, bere, oamenii beau Da, și da, vor da. să se distreze. Nu neapărat îți pasă de confortul lor, dar ajută Și să nu- fie... bine să ai și confort. Da. Nu la toți le place bagabonțeala. Că, nu, dacă ești student sau rocker sau așa, adică ăla e vibe-ul care îți place și așa. Dacă ești, ai 30-40 de ani, nu prea îți vine să mergi sau nu știu. Presupun. Păi da, cred. Plus că, Da, să da. fie Mamă, deci am avut o fază... Te-am chemat acum să-ți povestim de ale noastre. Vă rog. Deci am avut un show într-un pub la care nu-i dau numele din București. Măcar... Au, ok. Nu-i dau numele. Nu, am vrut să zic măcar zi orașul, să știu și eu. București. Eu aș vrea să știu. Dar Las că îți spunem după. Nu mai există. Adică nu mai există teoretic locul la care ce mă nu poți să refer. zici. Că mai există. Că mai există. Oh, ok. Dar o nu să- în halul ăla. O să mă gândesc toată seara la Nu în asta. acel Există bine acum. hal. Da. Ok. Nu, mă, și deci noi ne-am pus show că eu mai fusesem o dată acolo și a fost ok-ish. Așa. Și am zis, perfect, punem tot acolo. Bă, și aveau un chelner care nu că lucra de o săptămână acolo, era chelner de o săptămână. În general. Era un... Da. Da, el de o săptămână era chelner. Noi când ne-am pus show, el nu era chelner. Noi ne-am pus show, ăla s-a apucat, hai să mă apuc de chelner Și vin la ei și o acolo. săptămână mai târziu am ținut show-ul. Era și singurul angajat al locului de acolo. Ok. Un puștache de ăsta, câți ani avea? 18? 20, nu știu. Nu avea 18. Când am ajuns acolo, erau niște puștani de vreo 13-14 ani sau mai mici, care jucau table și fumau înăuntru și deja începea să vină lumea de la show. Vai. Și ăștia fumau Super table. condiții. Fumau și dădeau table înăuntru și am zis, bă, da, În ce an chestia asta? Anul ăsta. foarte recent, embarrassingly recent. Anul ăsta. chiar Și am zis la începutul bă, dar anului. nu poți S-a să-i închis lași între timp. Că mă tot gândesc. Nu, dar puștanul nu-i ăla cunosc, de asta la bar. El a avut cu o zi în urmă un eveniment privat cu ușile închise în care se fuma și el a crezut că deci e voie să se fumeze în general în bar. Și i-a cerut cineva un Asta e cea mai, cocktail da. și el nu știa să facă cocktailul ăla și s-a uitat pe net în timp cum să... Deci o cerut, Vai de deci mine. el avea cocktailuri în meniu Da, care teoretic. trebuie să, adică nu e chiar easy peasy să faci cocktailuri. Și o doamnă a cerut un Cosmopolitan și Și gata. care presupun că e greu de făcut. Cred că da. Și ăsta a zis, s-a dus George, colegul nostru cu care era făcuse în show, s-a dus la el și l-a văzut cum e gen... Vai. How to Și eu make... zis, auzi, către George, care a lucrat pe scenă, Cosmopolitan ăsta cu ce era? Și George a zis, man, uită-te pe net. Și l-a zis, Ce idee! și și-a pus tutorial. Na. Asta e tot ce vrei să vezi când te duci să No, te și uiți. astea sunt chestii pe care eu ca performer nu le observ, dar publicul le vede și le observă. Și da, le da, da, Și și mi-e rău. plăcut. Da.
Altfel, Cum mai ești? Eu mai am perioada o întrebare, asta, dar da, o las mai pe final. Nu, lasă. în Uite, perioada pot asta să ce zic, proiecte pot să răspund și la asta. Da. Pune pe Q. Vreau să zic că, tot legat de chestia asta cu experiențele, că am mers și în locuri în care a fost foarte mișto totul, adică și publicul și organizatorii și toate astea. Și am avut și câteva locuri în care publicul a fost super ok, eu am fost foarte ok, organizatorii au fost jale și bănuiesc că pățiți și voi, nu știu. Și sunt gen de locuri în care n-aș mai merge a doua oară. De exemplu, în alte orașe, știi, în care sunt Ne-am luat și țeapă la bani, eu. Da, exact. S-a întâmplat și asta. Este... Păi da, că patronii sunt de un anumit fel, mulți dintre ei și atunci... Am avut un concert într-un oraș, în Bacău am avut un concert, acum câțiva ani, și era am gătat în acest restaurant, ceva fancy, și era cu... Nu cumva Valhalla. Da, restaurant fancy. Mă miram că... Acolo ți aduce picior de În miel. Valhalla am cântat anul ăsta. Deci ai avut și în Valhalla. Da, a fost ok. Dar nu, chiar a fost ok la Valhalla, mă rog, în afară de faza cu platourile, în timp ce cântam, în rest a fost... Da, aia e Așa e locul, n-ai ce să faci, da, dacă vrei să cânti, cât... E vibe de tavernă de aia medievală, Da, știi, cam din asta Lord e. of the Rings. La încrucișare de drumuri. Ne-am strâns cu toții să... Și acum câțiva ani am gătit la acest restaurant și se gătea ceva fancy să se potrivească cu muzica mea. Nu știu, era o chestie de asta, ceea ce mi s-a părut foarte tare. Ei bine, eu, în ziua respectivă, eu făcusem, de fapt, cu 2 zile înainte, toxinfecție alimentară la modul aproape de spital. Eram vai de steaua mea. Mie mi-era un rău, eu nu puteam să vorbesc, nu puteam să mă mișc, nu puteam... Okay. Doar că eu m-am dus pe scenă, am cântat, totul a fost a fost ok, că lumea și stătea jos, nu era genul ăla de concert să trebuiască să entertain. Am cântat, se vedea pe fața mea că o să mor, că în curând, dacă mai stau o piesă, s-a terminat concertul, deci fața mea a transmis mai puține decât de obicei. Dar mi-am făcut treaba și a doua zi managerul meu a primit un mesaj de la organizator, de la tipul cu restaurantul, că nu știe dacă e vorba de faptul că sunt eu netalentată sau că mi-a fost rău, deși el nu crede că mie mi-era rău și că chiar dacă mi-era rău, ar fi trebuit să dau totul pentru că o artistă de renume internațional din America i-a luat tornada casa și a doua zi a venit să cânte la el la restaurant în Bacău. Așa ne-a zis. Mamă, ce Eu povești. la tornada, ce? Asta e povestea cu monstru sacru care i-a murit toată familia. Și eu nu am venit să cred că acest mesaj a fost real. În Bacău. Și dacă aia a venit până la Bacău să cânte, deci n-am putut eu să livrez tot și eram Jesus Christ. Da. Bă, am putea avea și noi un episod de 2 ore numai cu povești astea, da. to be honest. Da. Și cum îți dai seama că e un spectacol reușit? Dacă, nu știu, dacă zici că nu ai piese pe care se dansau, nu se prea dansează. Păi da, sau... nu e, adică te miști pe ele, poți să te miști pe ele, chiar dacă sunt triste, dar puțin, uite, cam așa. Și oamenii rezonează cu piesele mele, am observat, și cântă versurile, le dau microfonul să cânte Exact, și ei, adică cântă. facem chestia asta. Așa poți să dai seama dacă vezi fredonând. Și dacă le dau microfonul și nu zice nimeni nimic, atunci e puțin ciudat, dar de cele mai multe ori cântă cu mine, sunt foarte acolo. Și pentru tine, tu cum îți dai seama sau cum simți că ți-a plăcut un show sau... Că ai dat-o bine. Da, că ai Tot fost... publicul mă face să simt asta. Îi văd pe ei, dacă le văd fețele, mai ales celor din primele rânduri, că la ei mă uit cel mai mult, că după aia lumina nu prea mai bate. Da. Și eu am și acest noroc de primele rânduri, la majoritatea concertelor sunt adolescenți. Și este amazing, că aia simt cel mai mult, știi? Da. Chiar dacă probabil Și n-au au trăit niciodată chef, jumate din... Dar, băi, sunt acolo, plâng fetele, e Serios? ceva dezastru, știi? Ce tare. Și e tare când vezi, nu neapărat pe cineva plângând, dar e tare să vezi că cineva simte atât de puternic la acolo. Și te face și pe tine să zici, bă, da, uite, am făcut o treabă bună. Despre cool. Da. Băieți, ai văzut plângând? Da. Da? Da. Am un băiat care vine la concertele mele din Iași și tot timpul mă pune să-i semnez un șervețel pentru fosta lui iubită și o rog să se împace cu el.
Și eu... În fiecare an. S-a întâmplat de 3 ori până acum. Și eu nu știu Wow. ce să mai scriu data viitoare și am zis că sper să se împace, ca să nu mai trebuie Să Ai mai rămas dai fără copaci. argumente. Eu nu mai știu ce să-i mai zic fetele alea, sincer. Eu e scumpul. Mamă, Măi, câți ani are? Eu bănesc că e Băiatul părea vreo 20. adolescent. Ok. Nu era, Nu era adolescent. nu era adolescent. Da. De Sper ce, că totul Tudor? a mers bine Da, pentru și noi el. sperăm că... Sper că Sperăm v-ați Dacă- că e bucurat. ok. Dacă nu, hai și la noi la show și vorbim noi cu ea. Asta e următorul pas. Hai că te deprim eu dacă vrei, că și eu am glume din astea. Da. La noi la show. Ai avut și o colaborare cu Sexpul la Pistol. Neașteptată. Chiar neașteptată. Cum a fost? Cum a decurs? Cum a fost să colaborezi cu Sexpul la Pistol? Băi, Îți a place fost... să zici să expun la pistol, Văd că îi Tudor? place. Dacă așa îi cheamă pe oameni. SPP-ul. SPP-ul, da. Păi, am ajuns să... Eu nici nu știam cine sunt după fețe, că eu știam... Păi nu cred na. că știe nimeni. O să zic eu acum. Nici ei între ei, nu. Acum știi. Da, păi... Ok. Da, Dar stai, dacă am ei făcut piesă. ei au fața acoperită când Au cântă? măști, da. Da, mă, sunt Nu anonim. sunt, da, public nu. Carla's ok. Dreams, gen. Da. Că și eu am descoperit numai de vreo 2 luni sau ceva și efectiv mă rup, dar n-am fost la vreun Da, da, concert da, de-a nu. lor și mi se pare, wow. Da, sunt anonimi. Nu anonim gen cum suntem noi anonimi. Sunt mascați. Am ajuns să cântăm, nu știu, ne-am întâlnit la un moment dat la Expirat, cred eram, și mi-a zis tipul care are trupa, practic, că hai să, nu vrei să facem ceva, eram gen șor, dar nu știam ce poate să iasă, dat fiindcă eu cânt ce cânt și ei cântă ce Da. cântă. Da. Nu vedeam care e frontul comun aici. Și mă rog, pe aia n-am compus eu nimic, mi-au dat ei versurile și linia melodică și m-am dus la studio și am tras, nu înțelegem exact ce se întâmplă, care-i faza cu această melodie. Și după Te aia mirai în timp ce... eram acolo și mie nu mi să cred că sunt acolo. Și că Da. trag piesa și mi-am filmat acel videoclip, din care la fel n-am înțeles nimic, pentru că este haos. Dar a fost o experiență foarte mișto, adică mi-am ieșit Da, complet din- oamenii gen studio ca lumea, că nu știu ce am impresia că Nu sunt așa de trag buni de într-o- stradă. Într-o peșteră. într-o Da, casă de aia nu. abandonată, știi? Chiar au. Când nu-i Sunt proprietarul super profi. Da, exact. Sunt super profi. Și când am filmat în 3 locații, cu toată echipa de filmare, cu regizor, cu tot. Adică totul e pus la damn, punct. nice. Da. Eu n-am văzut, dar o să mă uit și eu acum după că... Da, videoclip Da. este ceva special. Și piesa vreau să o ascult, că m-ai făcut curios. Nu știi? Nu. Se numește Cartofi cu brânză Și cu și cu ou. ou. Care mood. Ok, nu. Da. E un nume Foarte mult. foarte bun. Și după aia a început oamenii să facă pe Instagram chestia asta, își pozau cartofi cu brânză și cu ou și puneau pe fundal Au observat că e o chestie sudică asta cu... cartofi cu brânză. Nu neapărat. Deci eu nu cred că am mâncat vreodată cartofi cu brânză și ou în combinația asta, dar când eram cu prietena mea care era din Pitești, mamă, deci făcea maică sa, ne trimitea cartofi prăjiți, ochiuri și brânză peste și mi se părea amazing și nu m-am gândit niciodată la asta. Da. Bă, da, și drept. Nici Eu, și în Ardeal n-am mâncat niciodată așa ceva, dar pe de altă parte nu-i mare filozofia Da, să acolo, faci doar asta, adică brânză nu cu știi cartofi ce chestie prăjiți. să faci, da. Sunnyside, gen. Eu am mai văzut și în Ardeal, dar da, cred că în sud e mai de... Tu de unde ești, Ana? Din București. Din București. Pe mine mă rupea asta cu cartofii prăjiți. Că cu am peste. am scris pe Google Ana Coman și mi-apărea Da, 1889 știu. născută la persoane media sau sau la... Nu, este o femeie care a trăit, da. s-a născut în 1889 sau Da. ceva și a fost ceva într-un război, nu știu. Da, ceva în război și eram, ardelean, că de noastră și pe am dat 1889 și... Că Nu. Ok. Da, nu. București. Și cum, ce părere ai despre manele? Mamă, direct. Ți-am zis că mi-am păstrat O să întreb pe toată lumea asta Da, cu manelele. cu Cojo, mamă, cred că am intrat și am vorbit deci s-a făcut o paranteză înainte să întreb chestia asta de vreo jumătate de oră și am ținut minte întrebarea și am zis, ok, hai, lăsați vrăjeala, manele. Vreau să știu. Ia. Manele. Fiind ai eu spre manele, nu sunt manelist, dar eu sunt ok. Ești spre manele. Există
când eram mică am fost crescută cumva în ideea asta că manelele sunt cele mai proaste melodii din lume. Adică dacă mi s-a insuflat asta... Era funny, când eram mică am fost crescută să cred că manelele sunt cele mai proaste melodii din lume. Gata. Așa. Ce mai ai? Rap-ul e ok. Și apoi, de curând eu n-am ascultat niciodată manele la modul să stau acasă să ascult manele. Când mergeam la petreceri și se puneau manele, dansam pe manele, nu știu, că îmi plăcea vibe-ul. Nu pot să zic că sunt fană să ascult și să-mi placă, să pot să mă bucur de o melodie la mine acasă, dar de dansat în oraș, mă bag, sunt prima, n-am nicio... Okay. Nu, oricum mă așteptam la alt răspuns, adică să zic. Acum, de exemplu, la concertul meu de la Jebistro miercuri, o să fac un cover după o manea. Deci, păi venim. Haideți, vă invit. Chiar, vom veni, da. O să fie acustic, nu ziceai? Da, doar eu cu chitara. Deci o să fie foc de tabără, vibes. Da, poate să vină și tantia aia care mi-a zis de la X Factor că o să rămân la foc de tabără. Da. Și ea tot, de fapt, îți sugerase o chestie pe care să o faci și ai putea să încerci un Da. Da. Am înțeles. Oricum, nu, că mă așteptam la răspunsul ăsta să-l zici, că par oamenii care... Dar cine ar putea să dea alt răspuns decât... Nu știu, mă, dar întreb acum și eu. La ce te referi, stai? La asta cu manelele. Cine ar putea să dea alt răspuns decât... nu, sunt mare... Dar ok și apoi n-am nimic. Și mai dansez la petrecere. Bă, ce altceva în afară de asta? Adică pentru mine e ca alt gen de muzică pe care nu-l ascult, să zicem, nu știu. De exemplu, muzica dance. Nu ascult acasă, nu o simt. Da. Dar dacă e să fiu în oraș și să fie între una care și să mă simt eu pe vibe-ul de simți bine și așa, ușor, mă dansez. Okay. Da, chiar tu ce asculți acasă sau ce te inspiră? Ce te-a încuiat întrebarea asta? M-a distrus, gata. Am văzut că știm și altfel de întrebări, nu doar... Ce asculți în ultima vreme? Da. Ca să fie mai ușor. Scoate, te rog, telefonul și arată-ne YouTube-ul. Arată-ne rap-ul tău de pe Spotify. Nu că eu am folosit YouTube. Da, nu că există și pe YouTube. Există și pe YouTube, doar că nu pot să fac asta pentru că, de fapt pot să fac asta, ce naiba. Dar nu știu de telefonul. Mă duc să le iau. E ok, doar spune-ne ce piese asculți acolo. Pentru că am fost foarte mult pe drum anul ăsta, că am avut concerte, în mașină ascultam diverse. Și prima piesă de pe YouTube, cea mai ascultată de mine a fost o piesă de-a mea. Ok, da. Pe care am ascultat-o de foarte multe ori. Ok. Eu mai am chestia asta, dacă vreodată mă îmbăt rău și ajung acasă și mă simt sad, o să mă ascult pe mine ca să fiu și mai sad. Mai tare. Fair enough, Păi tocmai că tu de-aia le faci ca să le folosești și tu. Cine poate să mă ajute mai mult decât eu în chestiile mele. Să mă înțeleg perfect pe mine, da. Da. Și mi se pare asta un semn că ai făcut o treabă bună. Dacă tu poți să te asculti și să work și îți place, să funcționeze. Și ascult, acum am început să ascult foarte mult country pop. Ce? Gen, nu știu, Păi am văzut că e oarecum un curent acum în muzica pop, să fie foarte iha. Da, cam așa. Și m-a prins foarte tare. E un artist care îmi place foarte mult, Zach Bryan. Îl cheamă și pe asta ascult muzică în genul ăla. Și când sunt în taxi, muzică de taxi. Chiar, nu-ți faci și tu un album cowboy, că acum toți artiștii au un album cowboy, da. Te-aș vedea cu pălărie. Da, clar. Ce înseamnă asta un album cowboy? Tot așa. Gen cu influențe country, gen western. Cum a făcut și Beyoncé, că a făcut albumul country. Și o grămadă a făcut. Nu pare că eu sunt total ignorant. Și Young Gravy acum au făcut un album cowboy. Așa, mă. Și Oliver Tree. Dar stai, deci ăsta e un trend să se numească albumul cowboy și să aibă albumul influențe? în stil cowboy, adică să te ducă la... în stil country. În stil country, da. Am zis cowboy așa. Dar mi se părea fain să aibă toată lumea albumul cowboy. Pe oarecum cam asta e, adică nu e ăsta numele la toate, dar cam basically asta face lumea așa cu un album cowboy. Ok. Bă, dar fi tare să... Vai, îmi fac eu un special cowboy. Dacă nu-ți faci tu album cowboy, merg cu pălăria, zic... Iha. Și glumele doar din direcția aia. Partners. Nu, aceeași glume ale mele, doar că cowboy. Doar cu pălăria pe cap. Glumele tale care nu sunt problematice nu merg cu stilul cowboy, Tudore. Glumele neproblematice. Astăzi au primit un compliment că au avut glume neproblematice.
Am văzut, am uitat la un de la ceva de-al tău și era un comentariu că foarte bine că în sfârșit cineva care să nu Zică de Dumnezeu, scuze. Să nu se Ăla e altul. să nu se folosească de limbaj vulgar ca să... Mai era taică sau... Da, dar am și cu limbaj vulgar. Dar de ce ai zis tu așa dezamăgit? Că mi se pare ciudat că lumea zice de mine că n-am limbaj vulgar, deși am, poate în mai puțină măsură decât alții, dar poate doar o fac mai bine și atunci nu-i deranjant, știi? În contrast cu mine care am câte o înjurătură în fiecare glumă. Da. Da. Chiar tu cum de n-ai piese cu jurături? Când să faci o piesă cu jurături? Tristă, dar ai vrut să-ți bagi pula odată în cineva. Da. Ar fi complet neașteptat, ar fi frumos. Da. Păi mai au ăstea, Rihanna și Beyoncé, sigur mai au piese în care mai zic fac nu știu ce. Păi Rihanna sau, da. Cu siguranță au. Au, sigur. Dar română e ciudată, parcă nu e acceptabil. Ce să zic o de asta așa. Dar are cineva în română? Cu înjurături? Da. Care să nu fie rapper. Care să nu fie rapper. Să nu fie rapper sau rocker, să zic. Sau sex cu la pistol. Rapperii n-au voie fără. Da. Ei au un contract. Sau trapper sau maneliști. Maneliști înjură? Nu, maneliști nu înjură. Nu înjură. Nu, vezi? Maneliști... Deci, singurii care înjură rap, trap, care e aceeași categorie, și pancăreala, sex cu la pistol și... Da. Nu vine nimic în minte. Nu se pe înjură, așa? Și mi se pare că nu există niciun artist care mai înjură pe o piesă. Adică ori ești clean total, ori înjuri. Ori înjuri tot timpul. Da, ori înjuri tot timpul. Nu Delia, există... nu? Că pe Delia o văd... A scos niște piese mai risky acum, cumva, cu un limbaj din ăsta mai... O zis una care au zis să te duci dracu. Du-te dracu. Da. Și iar rămâi cu măta. Și iar rămâi cu măta. Exact. Și acum una în care zice ești un ratat, nu mai știu. Du-te învârtindu-te. Sper să n-ai noroc azi. Nu mai vorbesc cu tine până luni. Da, mi se pare că de la Delia aș vedea făcând asta, că Delia oricum o făcut tot și pare că nu mai pasă de nimic și facem trap și rap și manele și rock și hands și orice, nu. Da, păi probabil că ea ar putea să facă fără să pară dubios. Eu dacă aș face, ar fi cel mai ciudat lucru care s-a întâmplat în ziua aia. Ar fi foarte unexpected. Cum a scos Robin and the Backstabbers de nicăieri, o piesă care se numea Ia mai du-te pizda mătii, da, și eram gen... Ce? Da, și versurile n-au nicio treabă cu versurile nu au o înjurătură, e o înjurătură doar în titlu. Da. Au, serios? Da. Și după aceea am văzut că o cenzurat-o. Anyway, și în titlu. Cred că n-au apreciat fanii. Da. Dar ei ce cântă, în general? Indie rock. Indie rock. Da. Ok, mai bine, nu întrebam nici asta. Ce muzică asculti? Eu toate genurile, dar nu pot să le categorisez. Muzică. Tot râde de mine că eu nu ascult muzică, ascult doar melodii de la fotbal și... Din FIFA? Nu. Pe care le cântă fotbaliști în vestiar. Deci nu piese din FIFA, ascultă fotbaliști în vestiar. Freed from Desire, dar cântată de fotbaliști. Foarte specific. Deci înțelegi de ce zic că n-ascultă muzică? Deci astăzi, înainte dar el are 3 piese pe care le... Deci, într-un an, sau mă rog, într-o fereastră de un an, Paul are 3 piese pe care le ascultă. Și eu implicit, că stau cu el. Deci nici tu n-asculti muzică. Nu, el ascultă și mai aud și eu. Nu, eu turbat cu muzica. Eu am și viniluri acasă, audiofil. Eu astăzi am ascultat Marseza. De ce? Că a fost aseară în club. Vai. A fost aseară în club și m-am prefăcut că-s francez și am vorbit vreo oră cu toată lumea în franceză. Deci, am intrat eu cu Sabu pe... Dar de unde am intrat pe filmul ăsta cu franceza? Păi nu știu, mai vorbeam noi franceză și am zis ia să deci am ieșit în control și de nicăieri am început să vorbim, dar în franceză furculision, știi? Cu... Ce n'est pas possible! Oh la la! Que merde c'est ici! Și el a rămas pe filmul ăsta cu franceza, ne-am întors în control, vorbea... Deci faza la care m-am căcat de râs e că și-a pus pe Google Translate
Dar gen ca și cum ar traduce din franceză în română. Vai. Să-i arate la chel. Eu inițial... Eu nu știam să cer Cum în să ducă franceză. capul așa ceva? Păi nu știam să cer în franceză și mi-am tradus să știu cum se zice în franceză și am zis, dar pot să inversez să pară că-s francez și vreau să răspund în română. Da, ca și cum i-arăți. Dore-moi un Cuba Libre. Nu te-ai dus și la o tipă și te-ai prefăcut că ești francez. Ba da, mai dusesem o dată la tipa aia și o zis, da, tu ești român. Bravo, te-ai ieșit. și cumva nu știu ce și după aia am pus imnul Franței. și Și după aceea eu pus să ascult imnul Franței, da. și nu mi-a dat Sună Instagram. ca și cum sunteți foarte fan când ieșiți în oraș. Doar acum. Eu mă mai prefăceam că sunt englez, dar engleză știu bine și ok și cumva engleză știe are toată sens și lumea. cam toată lumea știe. Franceză știu mai multe cuvinte și eu, că spaniolă mi-ar plăcea să vorbesc mai mult, dar acolo sunt foarte limitat, sau maghiară, care la fel nu pot să vorbesc, dar pentru franceză o să mai fac asta. Și tu mai știi vreo limbă în afară de română și engleză? Și de să crezi că știu Sau ți-ar engleză, plăcea? dar... Păi ca ai melodii. Păi că... Știu puțină spaniolă, am făcut în generală. Oh, Dar Claro puțină, că un poco. Atât, gata. un pochito. Ok, am zis fiecare un cuvânt. Și am făcut și franceză în liceu și nu s-a lipit nimic de mine. Mie îmi place mult tacos. Bravo, Tudor. Bravo! Patatas bravas, ce părere ai? Așa, și franceză. Și qu'est-ce que vous avez préparé pour aujourd'hui? Asta e Păi, franceză clasică, toți am învățat da. în liceu și nimeni, franceza pe niciunul care nu știm cu știe. toții. Și după aia am dat la facultate la suedeză-engleză. Mamă. Nu m-am dus, așadar nu știu suedeză. Deci asta e. A, tu ai făcut litere? Eu am făcut, adică am dat la facultate, am intrat, m-am dus la un curs, nu m-am mai Ok. dus la facultate și după aia, până la urmă, am terminat jurnalism. Ah, Ok, deci n-ai terminat ceva profil artistic sau... Nu. Deloc. puteam să jur că ai făcut litere. Nu știu de ce. Aveam vibe-ul de... Aveai vibe de litere, da. Nu. Și piese mai poetice și mai, da, mă gândeam că... Apreciez. Deci talent, ce să mai... Talent. Așa că ajungem la început, dar cred că sunt foarte talentată. Ești talentată, da. Da. Nu mai am întrebări cu manele. Mai ai întrebări cu manele? Nu mai am întrebări. Nu. Dacă ai face o piesă care să feature-uiască un rapper, ce rapper Român? ți-ar plăcea să... Ori de care. Păi și zici și un român și un străin. Străini, eu nici nu prea ascult rap. Români. Uite că ați zis de Cojo mai devreme. Nu te sperie că urlă și că se dezbracă. Cred că să nu fac asta când cântă cu Nu mine, cred. dacă e o Ți-ar plăcea opțiune. să ți-l ai featuring? Da, ar fi tare. Înțeleg că el știe de existența mea și eu știu de existența lui. Și oricum sunteți oarecum în zona asta Da, sentimentală. Să zicem. Da. Dar zona asta sentimentală sunt toți muzicieni. Nu, mă, Toată dar lumea are o zonă nu sentimentală. bullshit și lame. Ah, ok. Adică pe care să o cred. Că dacă aud la radio 6 piese din alea, că cum ai pus tu, aia, Foarte frumos. sunt imun. Eu te-aș vedea având un featuring din străinătate. Cu cine? Am zis că dacă nu zici tu, zic eu. Da, eu nu știu. Cu B.O.B. Îl mai ții minte pe Da. B.O.B.? Da. Mai cântă? Mai face? Mai... Nu știu. Eu am crezut. Dar știu știu că el avea două cu piese. Beautiful Girls. Ta-na-na-na-na. Da, și am mai avut și cu Jessie J și cu... Și Airplanes. Și da, Airplanes, care era superbă. Ok. Da. Eu mă gândeam că zici că cu tipa aia care a venit din California sau de I-a luat unde, tornada la acasă. care a luat tornada acasă. Bă, da, Să înveți și tu Bă, cum... povestea asta e Cred superbă. că la orice american eu lua tornada acasă Da, măcar o măcar o dată în dată. viață. Exact. Bă, ce bună era gluma aia lui Sam Kinison, că dacă ți ia tornada acasă, poate e un semn să te muți de acolo. Da, la Bacău. Nu mai reconstrui. Să te muzi, da. Bă, da, tu îți face horror în America cu tornadele, că nu, la noi cu cutremurul nou și noi suntem panicați. Bă, da, să te uiți pe geam și să vezi că vine Spre tine. Așa. vine vârtejul ăla spre Warp-ul. tine. Ce faci? Nu, ce... Nu stai Ce acolo faci? sau Pleci. în București.
Te duci la Bacău să cânti. Exact, ca vezi veni. Și da, te duci la Bacău să-ți reconstituiești averea, tezaurul. Da. Bine, eu nu mai am întrebări. Eu nu mai am întrebări. Că deja am ajuns la destin. Păi oricum cred că avem vreo oră. Da. Îți mulțumim foarte frumos. Mulțumim, Ana. Și am vrut să zicem la început, dar am uitat. Ana a vrut să stea acolo. Da, Noi pe scaunul ăsta. Da, și pe scaunul ăla și în locul ăla, pentru că noi am fi lăsat-o în mijloc, dar Da. era ciudat un pic Nu să ne-am se pus întoarcă. noi pe scaunele mai mari pentru că suntem bărbați. Da, deși mulți ați crede asta. Acum chiar o să credă. Bun. Păi nu uitați să intrați pe link și să vă uitați la show-uri, dacă vreți să veniți la show-uri, gen. Sau să mergeți la Ana 18. Și da. Și la Și Ana dați un like, 18. share, comment, subscribe și... Vă rugăm frumos, dacă nu e mare deranjul.